Un tânăr din Severin s-a ales cu dosar penal după ce a mers la plimbare cu un ATV. Băiatul de 20 de ani nu avea permis de conducere, iar acum este cercetat pentru conducerea unui vehicul fără a deține permis. În același timp, polițiștii au deschis dosar penal și proprietarului ATV-ului, care a dat motociclul prietenului ce nu avea permis. Un tânăr de 20 de ani din județul Mehedinț a fost depistat de polițiști în timp ce conducea un motociclu pe DN67C Rânca, fără a deține permis de conducere. Din cercetările efectuate de polițiști a reieșit faptul că vehiculul îi fusese încredințat spre a fi condus de un alt tânăr de 19 ani din localitate, care îl deținea. În cauză, polițiștii continuă cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducerea unui autovehicul pe drumurile publice fără a deține acest drept și încredințarea unui autovehicul spre a fi condus unei persoane care nu deține permis de conducere. Polițiștii atrag atenția celor care conduc fără permis de conducere că pot ajunge chiar la închisoare dacă încalcă legea.